Bună seara, iubiți prieteni! Vreau să vă propun în această emisiune un subiect interesant și mai vag dezbătut chiar și sub auspiciile emisiunii mele. Cred că ne fascinează pe toți, indiferent dacă suntem domni sau doamne, povestea cavalerească a evului mediu. Călugării soldații în Europa medievală, cel puțin, au reușit să descopere niște conotații foarte profunde ale mesajului hristic. Sigur că Evul Mediu, o perioadă istorică contestată și contestabilă din multe puncte de vedere, mai ales prin prisma abuzurilor unor instituții de putere care, măcar doctrinar, ar fi trebuit să slujească altcuiva decât suferinței, dar în spatele acestor idei și cărți și articole vaste scrise despre perioada cavalerească a Evului Mediu sunt aspecte pe care doar din interiorul unei organizații cavalerești le-am putea ști. Avem o șansă în această seară ca doi cavaleri cruciați moderni să fie acceptat să vină în emisiune și să devoaleze din generozitatea cavalerească a sufletului lor câteva predicate care definesc astăzi, în epoca aceasta atât de modernă și atât de globalizată, definesc ceea ce s-ar putea numi cavalerismul modern. Wilhelm Hollerbach și Antoniu Martin. Bună seara. Doi pe un singur cal, bună cum ar seara. Spune un templier. Vă mulțumesc mult că ați acceptat în primul rând să devoalați o parte de activitate de multe ori discretă și de foarte puține ori cunoscută pe la urmă de publicul larg. Și aș vrea să pornim chiar de aici. De ce, în principiu, acțiunile prioratelor, ordinilor cavalerești, chiar și ale altor ordine inițiatice, sunt învăluite uneori de mister, alteori de o discreție care nu știu dacă e smerenie sau poate că e o ocultare a adevăratelor obiective? Foarte mulți din telespectatorii și prietenii acestei emisiuni sunt convins că sunt fascinați cel puțin de tot ce a însemnat templarism, cavalerii ioaniți, cavalerii maltezi, ordinul teutonic. Poate puțină lume știe că Hermannstadt, adică Sibiul, este o construcție a lui Hermann von Salza, care este marele prior al ordinului teuton, și așa mai departe. Vă rog. Acum, sigur, ați întrebat foarte îndreptățit vis-a-vis de aura aceasta oarecum de discreție care tronează în jurul acestor ordine cavalerești bunăoară și sigur și în jurul unor altor ordine de factură inițiatică. Putem considera și aceste ordine cavalerești că au un conținut sau un filon inițiatic. O să apucăm probabil să vorbim în cadrul acestei emisiuni și despre ce a însemnat dezvoltarea sau apariția cavaleriei inițiatice în zorii Evului Mediu, undeva de la legenda cavalerilor mesei rotunde de la regele Arthur, undeva plasat în secolul 5-6 după Hristos, deci în Evul Mediu întunecat, i-ar spune mulți istorici, și poate pe bună dreptate, și până la dezvoltarea, să spunem așa, a curentelor neo-cavalerești, undeva în zorii modernității, dacă vreți, iluminismul fiind o perioadă istorică paradoxală chiar din această perspectivă, pe de o parte întâlnindu-se aici, în această perioadă, rațiunea, spiritul critic și pe de altă parte ca ceva compensator, așa cum ai făcut foarte interesant această comparație, doi pe același cal, nu? Bivalența sau complementaritatea, întâlnindu-se așadar în această perioadă iluministă și filonul cavaleresc, misterele cavalerești care fascinau, nu-i așa, pe foarte multă lume și bineînțeles, dincolo de aceste lucruri, problematica cea mai profundă, filonul inițiatic. Acum o perioadă de timp am avut șansa și preocuparea să elaborez un studiu care s-a transpus într-o carte despre avatarul conceptului inițiatic în istorie,
Și sigur că am avut, sigur, șansa și plăcerea să aprofundez aceste problematici. Cum s-a transpus conceptul inițiatic în diferite epoci istorice. Bună oară, revenind la întrebarea dumneavoastră legată de această aură de discreție care patronează ordinele de factură inițiatică, să zicem, accepțiunea de la care se pleacă este că, în general, membrilor unor astfel de confrerii nu le place sau nu vor să se laude cu ceea ce fac. Nu-și fac publicitate în jurul evenimentelor pe care le realizează sau în jurul actelor filantropice pe care le fac. Bun, sigur, asta este o interpretare, în general, de la aceasta se pleacă în momentele în care publicul larg vine spre aceste ordine cu oarecare curiozitate și, sigur, fascinație. Am accentat un pic discreția care învăluie de cele mai multe ori, aproape ca o regulă, acțiunile și activitățile ordinilor inițiatice, dar și cele cavalerești, pentru că de multe ori această discreție este susceptibilă de conspiraționism, mai ales în urma unor romane de ficțiune, de data aceasta celebre, printre care și codul lui Da Vinci, nu, care a făcut în conjurul lumii și a stârnit atâta emoție și în jurul creștinilor foarte dogmatici, dar și în rândul oamenilor obișnuiți. Acolo apare conceptul prioratului de Sion și prioratul, în general, ori în acestea cavalești, uneori sunt trecute într-o literatură, din punctul meu de vedere, foarte îndoielnică, sunt trecute pe o listă a conspiratorilor. Și atunci aș vrea să vă întreb încă de la început, că aici intră și masoneria în toată această ecuație cu enorm de multe necunoscute și fiind atât de multe necunoscute, oamenii își pun tot felul de întrebări și mintea noastră, cum e ea predispusă să nu facă diferența între ficțiune și realitate, tot apar în analiza asta a ordinilor cavalerești și a ordinilor inițiatice tot felul de paraziți din aceștia, și culturali, și ideologici, și doctrinali. Două întrebări, domnule Hollerbach. Una, există o diferențiere netă între ordinele cavalerești și francmasonerie, pe de-o parte, și doi, dacă poate, lămurim acum, nu știu dacă odată pentru totdeauna, că asta nu se poate întâmpla, dar măcar să facem precizările de rigoare ca cei care ne ascultă și ne cred să înțeleagă mai limpede anumite lucruri, dacă există în spatele acestor ordine care sunt cavalerești și sunt cruciate, deci sunt creștine, dacă există o conspirație anticreștină, pentru că am citit în foarte, și aici uneori și Biserica Ortodoxă, prin lipsa ei de preocupare față de detaliu și față de atenție, nu pe ansamblu, dar pe anumite laturi ale activităților sale, combate cumva această ingerință. Și am să dau un citat al lui Miron Cristea din 1938, a papistașilor în dreapta noastră credință. Vreau să lămurim toate lucrurile astea încă de la început pentru a putea merge luminoși mai departe. Vă rog. Nu cred că este o diferențiere mare între cavalerie și masonerie. Și chiar din acest aspect, statutul cavaleriei, sigur că există asemănare între cele două aspecte, dar nu cred în aceasta, că este așa concret, foarte, foarte apropiat, să zic așa, în felul ăsta, mă exprim puțin mai greu. Da, trebuie să spun că doar să locuiți în Germania, trăiți de multă vreme în Germania, sunteți german. Să traduc din germană. Dar traduceți foarte bine. Mulțumesc frumos. Ceea ce în cavaleria noastră, deschiderea asta către celelalte religii există totuși și nu există de acum din cavaleria modernă, ci de mai de mult din... de la început, o să zicem așa, din secolul 12 deja, și care există și în ziua de astăzi. Și a doua întrebare, cum dați o explicație din lăuntru unui priorat și a unei organizații cavalerești moderne, cum ați răspunde, hai să spunem, suspiciunilor de erezie creștină? Aici, de la Leon Taxil încoace, s-au tot amestecat niște concepte.
Noi suntem iudeo-creștini, noi ca ortodoxi, adică recunoaștem profețiile, prorocirile Vechiului Testament pe care le împlinim în Noul Testament prin recunoașterea faptului că Mântuitorul Iisus Hristos este deopotrivă Fiul lui Dumnezeu și Fiul omului și este Cel care se definește pe sine ca fiind începutul și sfârșitul, Alfa și Omega, calea, adevărul și viața. Și atunci, cum ar putea răspunde un cavaler creștin curciat acuzației de erezie creștină? Ca să o lămurim și pe asta. Da, nu e ușor să transmit ceea ce gândesc și cred că erezia m-a ajutat un pic așa să-mi găsesc cuvintele, că am și emoții și greu mă exprim ceea ce într-adevăr vreau să spun. Nu, sigur, acum trebuie să spunem de la începuturile cavaleriei inițiatice. Și aici ne referim undeva în secolul XI, când pe nucleul primului ordin care s-a înființat, primul ordin de factură creștină care s-a înființat la locurile sfinte, la Ierusalim, este vorba despre Ordinul Sfântului Mormânt sau Ordinul Spitalicesc al Sfântului Lazar, s-a cuplat foarte bine Ordinul Militar Suveran al Sfântului Ioan de Ierusalim, viitorul Ordin de Malta sau, cum se mai numește el, Ordinul Ospitalier. Încă de la început, prin statutele acestui ordin, se stipulau niște deschideri, le-am spune noi, ecumenice, foarte clare. În sensul în care se știe că interferențele dintre cele două biserici care s-au despărțit în 1054 prin Marea Schismă și chiar s-au anatemizat reciproc, aceste diferențe și aceste comunicări existau până la urmă și cavalerii care au ajuns la Ierusalim s-au întâlnit invariabil cu călugări ortodoxi, cu episcop ortodoxi. Vreau să vă spun că în periplul celor 9 cavaleri templieri sau fondatori ai Ordinului Templului, care au plecat în 1118 din Franța spre Ierusalim, s-au oprit în insula Efes și există ipoteze istorice conform cărora acești 9 cavaleri conduși de Hugh de Payne au fost călugăriți, pentru că au fost trecuți la monahism, în rit ortodox. Deci iată, încă de la fondare a existat acest dialog, să spunem noi, ecumenic. Și cavalerii n-au făcut altceva decât să îl potențeze, acest dialog. Lucru foarte important. Și mai mult decât atât, acești cavaleri, atât ospitalieri și mai mult la cavalerii templieri se va sesiza mult mai pregnant acest lucru, au venit în contact și cu alte civilizații. Dincolo de cea creștină, au venit în contact cu civilizația iudaică, cu cultura iudaică, cu religia mozaică, nu? Ei au fost inclusiv cazați la templul lui Solomon și, bineînțeles, au venit în contact cu religia islamică, cu religia musulmană. Mai mult decât atât, și există deja istorici și, să spunem, autori destul de serioși în Occident, care spun și susțin cu argumente că templierii au fost influențați în a-și genera și a-și ordona ordinul, în a-și dezvolta ordinul, de o confrerie de tip cavaleresc, am putea să spunem, musulmană. Este vorba despre confreria așașinilor, care vine de la termenul așaș, care înseamnă paznic al bibliotecilor sfinte la vremea respectivă. Da, trebuie spus că în acea perioadă a secolului XI-XII, o perioadă de început de întuneric în ceea ce avea să urmeze ca expresia Inchiziției, islamul își deschidea ușile universalității și marii culturi. Și trebuie spus că prin intermediul islamului, prin intermediul intelectualilor arabi, Europa a reintrat în posesia culturii clasice, greco-romane. Sunt foarte multe esegezi chiar de factură catolică care recunosc că renașterea este, hai să spunem, într-un procent hotărător influențată de doctrinele islamice. Reîntoarcerea la valorile antichității, redescoperirea științelor, printre care matematicile platoniene, geometria și neapărat algebra, pentru că algebra vine de la algebra, care vine de la Sfântul Arhanghel Gabriel. Da? Deci în islam se consideră că științele superioare, matematicile și toată cunoașterea asta
pe care ulterior noi o denumim științifică, este o revelație până la urmă. Este o întâlnire între Arhanghelul Gabriel și profetul Mahomed în vis. Lucruri foarte interesante, luăm o foarte scurtă pauză de publicitate și revenim imediat. Revenit și am să vă rog, pentru a putea face mai ușor tranziția de la ceea ce au reprezentat cavalerii cruciați în perioada lor de început și ceea ce reprezintă ei astăzi, să, dintr-o perspectivă istorică, dar și inițiatică, dacă vreți, să povestim un pic care au fost dezideratele care au născut aceste confrerii și aceste ordine cavalerești. Acum trebuie plecat mare parte de la atmosfera care domnea în Europa acelor ani, acelei perioade. Vorbim de perioada din jurul anului 1000. Cum se știe, undeva în plan esatologic, anul 1000 a generat foarte multe superstiții. Ca și anul 2000, ca să fim... Ca și anul 2000, să fim așa mutat, să ne amintim, mutandis, da, într-un fel, sigur. Generând foarte multe superstiții și foarte mari așteptări. Așa cum foarte mulți creștini, la vremea respectivă, așteptau judecata. Și mai mult decât atât, se știe că în concepția creștină de atunci, după judecată, urma să vină o perioadă milenaristă, 1000 de ani de fericire. Pe acest fond, care domina până la urmă mentalitățile medievale, așa cum arată istorici consacrați, George Duby, Jacques Le Goff, care vin într-un fel cu o altă paradigmă despre ce a însemnat Evul Mediu, și arată până la urmă implicațiile și influențele din mai multe perspective asupra lumii medievale, inclusiv modelul, să zicem, civilizațional prin filieră arabă, care a ajuns în Europa și prin intermediul templierilor, și poate să ajungem să discutăm puțin și despre ce au însemnat templierii în civilizația Europei, în cele două secole ale lor de expansiune. Revenind de la anul 1000, acest climat superstițios, până la urmă, a dat naștere unui, să zicem, unui stil de viață. Centrat pe ce? Pe pioșenie. Foarte mulți nobili, seniori, la vremea respectivă, erau preocupați să dobândească cei 1000 de ani de beatitudine. Și cum puteau să obțină acest lucru? Decât prin acte de caritate, prin donații. Foarte mulți nobili, după ce aceste ordini au prins contur și s-au coagulat tot mai serios, este vorba de Ordinul de Malta, este vorba despre Ordinul Templier, au căzut de cuvință să facă donații către aceste ordine, către aceste confrerii cavalerești. Și astfel, atât Ordinul Ospitalier, cât și Ordinul Templier au început să se dezvolte. Au avut premisele economice și la vremea respectivă principala bogăție era pământul, domeniile care erau donate de către seniori. Și dacă ne-am uitat așa undeva în istoria Franței, acelei perioade, am vedea că a fost așa o constantă această donație de domenii către Ordinul Templier Bunăoară. Sigur că aceste ordine la început n-au pornit neapărat de la persoane de viță nobilă. Au pornit într-un fel de la un deziderat. Dacă ar fi să încercăm un pic să o introspecție în trecutul istoric, ne-am dat seama că fără viziunea Sfântului Bernard de Clairvaux, abatele de la această mănăstire importantă, de la acest centru, care venea într-un fel ca o contrapondere la atmosfera clunisiană de, să zicem, de lux, am putea să-l caracterizăm astăzi. Da, de ușoară decadență. Exact. Iar Sfântul Bernard, tocmai asta a venit, să resuscite până la urmă viața monahală, autentică, punând accent pe sărăcie, punând accent pe asceză. Pe virtuțile primare, să spunem, o bază ale creștinismului autentic. Ori, mai mult, Sfântul Bernard de Clairvaux a mai venit cu ceva. A mai venit cu o viziune care poate că a revoluționat paradigma europeană de la acea vreme. A venit cu o viziune sau cu un interes crescut și le-a insuflat acestor, cel puțin celor 9 cavaleri care au plecat alături, celor 8 care au plecat cu Hugues de Peigne în 1118 spre Ierusalim, din sudul Franței, le-a insuflat așadar un interes față de Orient. Era acea exprimare, într-un fel, putem să-l numim, dacă vorbim și de sensul inițiatic, lumina vine
din Orient, pe care Bernard de Clairvaux a trasat-o foarte clar și a inoculat-o acestor, până la urmă, să spunem, acestor pioși care au lăsat și au lăsat și familiile, la un moment dat aveau probleme din, din această perspectivă. Apoi, prin intervenția protectorului lor spiritual, Sfântul Bernard de Clairvaux, au fost iertați de biserică și au putut să meargă împăcați pe acest drum, să spunem, de cavalerie inițiatică la Ierusalim și apoi, sigur, după ce și-au făcut, să zicem, o ucenicie spirituală, care nici acum nu se știe exact unde s-a întâmplat, dar ce se știe exact și ce putem să sesizăm în istoria templieră de mai târziu, când ordinul a căpătat o consistență și după ce numărul templierilor a crescut, a ajuns la câteva sute, putem să observăm în acest ordin că deținea cunoștințe inclusiv de spiritualitate hindusă, aveau cunoștințe în ceea ce privește vedele, aveau cunoștințe de, să zicem, de sufism, aveau cunoștințe, bineînțeles, de ceea ce înseamnă religie iudaică. Și atunci ne putem da seama că a existat un periplu inițiatic în demersul acestor nouă cavaleri, care au fost până la urmă pionieri. Au fost, au venit într-un fel, a fost o provocare pentru ei, au lăsat tot și au plecat, sfătuiți de Sfântul Bernard de Clairvaux să găsească ceva, să găsească până la urmă o altă paradigmă, un alt model de interpretare, poate, a lumii. Mă întorc și către domnul Hollerbach întrebându-l câte ceva și despre Ordinul Teuton. E foarte greu să înțelegem foarte bine efectele istoriei de astăzi dacă nu înțelegem raporturile dintre cauze și efecte. Uniunea Europeană de astăzi este un efect pe care noi îl experimentăm astăzi cu fațetele lui luminoase și mai puțin luminoase, dar experimentul este început în perioada cavalerească. În momentul în care acești cavaleri și cistercieni, Ordinul Cistercian, și templieri, și ioaniți, ulterior, și teutonii. Malte și teutonii mai târziu, au ajuns la concluzia că diavolul este cel care separă, iar Mântuitorul este cel care îi unește pe toți la oaltă. Cu alte cuvinte, cred că Hugues de Payen și cei 8 fondatori ai Ordinului Templier, acolo, la ruinele templului lui Solomon, au jurat cumva un jurământ care s-a repercutat și se mai repercutează și până astăzi. Peste veacuri. Peste veacuri. A unei construiri simbolice a templului din Ierusalim, a templului lui Solomon, adică a templului înțelepciunii, și pe pământ, ca un semn că regatul lui Dumnezeu poate coborî și pe pământ, acolo el unde nu mai este după căderea omului în păcat. Germania este și a fost, cu micile excepții istorice nefericite din perioada celui de-al doilea război mondial, măcar una să o amintim, o promotoare a acestei idei de unitate europeană, de construcție de familie europeană. Iar Ordinul Teuton a fost un pilon de bază al acestei filozofii ecumenice în perioada Evului Mediu, că biserica era cea care conducea și destinele cezarului, ca să spunem așa. Dar și astăzi Germania, alături de Franța, iată, templierii sunt un ordin cavalerez născut în sudul Franței și în Franța, teutonii sunt un ordin cavalerez născut în Germania. Astăzi, sau mă rog, pe timpul lui Mitterrand și Helmut Kohl, Germania și Franța au pus bazele acestei construcții a Uniunii Europene. Hai să facem tranziția asta un pic în timp și să vedem cum s-a înființat Ordinul Teuton și mai ales care au fost principalele lui obiective de înființare. Primii teutoni au fost inițiați, cred că în 1180, de Ordinul Ospitalier de Ierusalim. Au fost câțiva cavalieri care au fost inițiați acolo și au primit mantaua albă, care e specifică pentru puritate, pentru și ei au primit crucea neagră ca să, cum se spune, ca să le simbolizeze, să simbolizeze, da, ordinul teutonilor. Și cred că de atunci acest ospitalier, acest hospital, acest
această înclinație spre spital, spre întrajutorare, da. Așa este, este și până în ziua de astăzi un element foarte important în Germania. Adică văd, de atunci până în ziua de astăzi a rezistat această preocupare, pentru... da, exact, mulțumesc, această preocupare în acest domeniu ospitalier și în Germania. Cum avem Ordinul de Maltez în Germania, cu foarte, foarte multe spitale și foarte, foarte multe... Care patronează foarte multe spitale. Patronează foarte multe spitale și foarte multe azil de bătrâni și de copii și de copii cu probleme, cu dezabilități și consider că este un lucru foarte bun care au rezistat până în zilele de astăzi, care vede toată lumea în Germania, adică este ceva implementat și consistent, consistent și cu tradiție, da, de câteva veacuri neîntrerupte. Absolut, absolut. Acum aici aș vrea să-l completez pe domnul Hollerbach din perspectivă istorică și să înțelegem puțin de unde s-a ajuns, așa cum spunea și domnia sa, la această preocupare, să zicem, vasi constantă pentru medicină, pentru îngrijirea aproapelui, pentru îngrijirea sărmanilor, până la urmă pentru activitățile filantropice, le-am putea numi generic. Atât Ordinul Ospitalier a întâlnit la Ierusalim, când a ajuns acolo, deja un spital făcut de Ordinul Sfântului Mormânt, de acei negustori din Amalfi, plecați de pe coasta Italiei în 1050 și care deja se dezvoltase. Acest spital deja primise contur, deja primise și un nume, Spitalul Sfântul Ioan. Mai mult decât atât, teutonii, cum s-a format Ordinul Teutonic din punct de vedere istoric? Se știe că mulți cavaleri și din spațiul germanic s-au dus să lupte la locurile sfinte pentru eliberarea acestora de sub păgâni. O parte s-au întors, o parte au rămas. Unii s-au îmbolnăvit, alții au murit. Cei care s-au îmbolnăvit au trebuit să fie ocrotiți într-un lazaret, într-un spital. Sigur și așa astfel s-a înființat la începutul secolului XI la Ierusalim un alt spital de către, și de către negustorii germani care mergeau și făceau schimburi cu, pentru că, mă rog, schimburile economice existau. Se făceau între creștini și musulmani, între evrei și musulmani și creștini și așa mai departe. Niciodată, chiar dacă au existat războaie, economia și fluxul de circulație și schimburile economice nu s-au întrerupt. Asta trebuie să precizăm ca să se înțeleagă, zicem, ansamblul tabloului la care ne referim acum. Spuneam, teutonii au înființat un spital dedicat Fecioarei Maria. Deci iată că atât Ordinul Ospitalier și Cavalerii de Malta, cât și Ordinul Teutonic au la bază, până la urmă s-au coagulat, s-au înființat, sigur, oficial, în momentul în care au primit din partea papei bulele de înființare și privilegiile respective, statutul de suveranitate ca ordine. Dar, spuneam, s-au coagulat, s-au înființat în jurul unor locașuri medicale. La fel, bineînțeles, se întâmplă apoi unde ajung iarăși ospitalierii prin periplul lor istoric, din cauza vicisitudinilor contextului politico-istoric, nu? Cu care s-au confruntat, ajung în Rodos, unde, la fel, înființează un spital de peste 2000 de paturi. Deci vă dați seama, la vremea respectivă, să înființezi și să gestionezi un spital de 2000 de paturi însemna deja enorm. Înseamnă și astăzi, putem să spunem fără să greșim, nu? Acest lucru. Apoi, nemai vorbind de ce au făcut în insula Malta, când au ajuns acolo, după 1530, și unde au stat, sigur, și unde au avut suveranitate, până în 1798, când, sigur, Napoleon a cucerit insula Malta și i-a obligat pe cavalerii ospitalieri, pe cavalerii de Malta, să plece de acolo. Deci, de asta spun, până la urmă, actul de constituire, putem să-l numim așa, nu cel de iure, ci cât mai mult cel de facto, a fost sau a rezidat în aceste spitale, în aceste locașuri unde erau ocrotiți bolnavi care, sigur, erau pe de o parte generați de războaie, dar sigur și pelerini care mergeau la locurile sfinte, animați de pioșenie și se îmbolnăveau, bineînțeles, cu bolile contextului climatic, nu? Cum știm, și aveau nevoie de îngrijire medicală. Pentru că am pomenit de Ordinul Teutonilor și despre Sibiul, pe care nemții și astăzi îl numesc Hermannstadt, adică această orașul denumire
vine din, de la marele maestru Hermann von Salsa, din secolul XIII, care a avut un rol și în periplul cavalerilor teutoni. Aici era interesant că iată că Transilvania românească, și îmi permit să o numesc așa, în Transilvania noastră, care a fost, mă rog, regiunea cea mai aproape de Occident, regiunea vestică a României, a avut șansa istorică de a permite tranzit, și nu numai tranzit, dar chiar și o mentenanță a unor ordine cavalerești de factură inițiatică occidentală, iar Sibiul, așa cum avea el să devină unul dintre burgurile cele mai importante ale regiunii în perioada secolelor 15-16-17, a fost, poate puțină lume știe, o garnizoană inițial, o garnizoană a cavalerilor teutoni. Ce au adus ei în regiune odată cu venirea lor? Da, sigur, ei au adus foarte multe, foarte multe lucruri și au contribuit, într-un fel, foarte, foarte clar, la colonizarea unor populații din zona germanică. Sașii au fost colonizați și prin intermediul cavalerilor teutoni. Într-un fel sau altul, ei au reprezentat o avangardă, putem să spunem, din această perspectivă a colonizărilor, care a fost un proces succesiv a colonizărilor sașilor în Transilvania, a fost un proces pe mai multe, să zicem, valuri. Vreau să spun, relativ la ce ați precizat, legat de, să zicem, implantarea sau de periplul unor astfel de ordine cavalerești în spațiul românesc, se știe că în sudul Carpaților, undeva în zona Severinului, în 1247, există o diplomă dată de regele Ungariei de la vremea respectivă, care atestă, până la urmă, existența în această zonă, deci la sud de Carpați, a ordinului Ioaniților, deci a ordinului ospitalier, practic a cavalerilor de Malta, a unei comanderii, până la urmă, și există o diplomă prin care acești cavaleri primeau privilegii de la regele Ungariei să se așeze acolo. Sigur că, să zicem, un alt filon atestat în țările române, în Evul Mediu, atestat printr-un reprezentant, cel puțin, este vorba despre un ordin tot de factură cavalerească apusiană, Ordinul Dragonului, sau Ordinul Dragonului Doborât, pentru că se mai cunoaște și ca și această titulatură, spuneam, era reprezentat de domnitorul țării românești, Vlad Dracul, fiul lui Mircea cel Bătrân. Deci iată că există, să spunem, o conexiune sau o racordare a spațiului românesc, sigur, mai firavă, într-adevăr, și mai există un filon pe care deja mulți istorici foarte serioși și occidentali îl atestă, aceea că undeva la Abrud, în zona minieră, în zona exploatărilor miniere de acolo, ar fi existat în perioada medievală, undeva în secolul 13, sau 12-13, o comanderie templieră. Deci, iată, deja putem să spunem că identificăm toate cele trei ordine mari, pentru că vorbim de cele trei ordine mari din perioada medievală, nu? Ospitalierii, templierii și teutonii. Iată că identificăm, până la urmă, plasarea unor repere a celor trei ordine și în spațiul românesc. Spuneam, ioaniții în țara Severinului, apoi, cum ați spus și dumneavoastră, teutonii în țara Bârsei și Sibiu și, bineînțeles, o comanderie templieră în arealul Abrudului. Înainte de a lua următoarea pauză de publicitate, adică peste vreo două minute, vreau să introducem în discuție un element mai puțin cunoscut de publicul larg, și anume a faptului că la baza înființării paradigmei bancare se află Ordinul Cavalerilor Templieri. Ei au inventat un sistem în Evul Mediu de plată fără cash, fără bani peșin, ca să folosim totuși un arhaism din Evul Mediu românesc. Cu alte cuvinte, sistemul bancar, așa cum îl gândim noi astăzi și de care beneficiem oriunde ne-am afla în lume, este o idee templieră, născută în mănăstirile unde cavalerii templieri își făceau împreună lucrarea întru Hristos. Luăm o pauză de publicitate, dar vreau poate așa aici, pe scurt, să vă provoc la această deschidere. Domnul Hollerbach, fiind și în zona economică,
Chiar discutasem undeva înaintea emisiunii și despre acest aspect în ceea ce privește pionieratul templier în zona, să zicem, scrisorilor de credit și este mai acasă domnul Hollerbach. Așa că după pauza asta scurtă de publicitate, domnul Wilhelm Hollerbach ne va decripta cumva inițiativa asta absolut impresionantă la vremea respectivă. Impresionantă și uluitoare prin impactul care l-a adus. Inovarea pe care o aduce relațiilor economice în Europa și nu numai. Am revenit. Cu siguranță niciunul dintre noi, românii cel puțin, nu suntem din calea afară de încântați de relația pe care băncile o au cu cetățenii țărilor pe unde își dezvoltă activități. Dar lucrurile n-au stat întotdeauna așa. Adică nu întotdeauna banca a fost singura câștigătoare a tranzacțiilor, ci dimpotrivă. Inițial, acest concept a fost gândit de călugării templieri și de călugării soldați templieri, de cavalerii templieri, pentru a ajuta oamenii să poată să-și transfere bani fără a mai fi, fără a mai fi purtat la ei, pentru că în perioada respectivă și astăzi totuși te mai tâlhăresc oamenii chiar și în capitalele europene. Imaginați-vă că în Evul Mediu am văzut și noi Robin Hood și alte, am citit cu totul și cu totul alte legende despre haiducia Evului Mediu și să porți bani la tine în acea perioadă era un risc care te putea costa viața. Templierii au rezolvat această problemă și au implementat un sistem astăzi care ușor se află în decadență, dar care la începutul lui a fost gândit special pentru a ne ajuta între noi, nu pentru a ne încurca mulțimile între noi și a-i privilegia doar pe unii patroni de banc. Domnule Hollerbach, sigur, astăzi asistăm la o relație bancă-cetățean mai puțin prietenoasă, dar inițial, poate puțină lume știe că acest gând al templierilor era un gând de întrajutorare asemenea. Absolut. Călugării templieri au înființat prima bancă și primele tranzacții sigure de Europa și Ierusalim, de exemplu, și toate punctele până acolo unde erau punctele lor de trecere, să zicem așa. Primul card de credit, prima siguranță, tot ei le-au inventat. Oamenii puteau să depună banii, de exemplu, în Franța, primeau o siguranță și le ridicau în Ierusalim. Adică era un transfer clar care le permitea templierilor să înființeze această bancă primind aceste donații, sigur, că aveau potențial de a face aceste tranzacții. Filantropia Evului Mediu a născut progresul Europei Occidentale. Fără doar și poate, filantropia negustorilor din Evul Mediu a adus la progresul lumii occidentale, un progres pe care noi îl recunoaștem astăzi și spre care tânjim, sau cel puțin am tânjit o bună perioadă de timp, cel puțin înainte de 1989, ne-am imaginat că vom aparține cumva și noi acestui model occidental. Se pare că bogații zilelor noastre nu mai înțeleg ei foarte bine conceptul de filantropie. Banul este ca o energie care trebuie să circule. Dacă stagnează foarte mult, creează acea obezitate financiară care până la urmă poate provoca un cancer economic, dacă nu chiar și o moarte economică. Poate că misiunea cavalerului modern astăzi este de a retrezi ca un reverb așa emoțional în mințile bogaților acest concept filantropic de generozitate, dar din dar se face rai. Templierii au primit donații, dar nu le-au folosit în sens personal pentru că erau călugării sărace lui Hristos, mergeau doi pe un singur cal, tocmai... Chiar au depus jurământ în acest sens. Au depus și jurământ de castitate economică, ca să ne numim așa. Adică ei stăpâneau banii și creau sistemele bancare, dar nu dădeau cu jula, iertați-mă că folosesc o expresie atât de mioritică. Lucrau cu banii, dar nu-i furau. Poate că aici găsim ușița de trecere a cavalerului soldat al lui Hristos din Evul Mediu la cavalerul modern. Poate ne întrebăm astăzi,
ce rost mai are cavalerismul atâta timp cât mănăstirile nu mai sunt și unități de apărare a creștinismului ca valoare fundamentală a Europei? Din momentul în care filiația, transmiterea, inițierea a fost întreruptă câteva secole de la Napoleon, așa cum povestea Toni foarte bine mai devreme. Deci călugări nu mai sunt, soldați nu mai sunt și totuși există priorate și ordine cavalerești. Care ar fi sensul acestora în epoca modernă? Sigur, eu aș găsi mai multe sensuri. Unul dintre ele l-ați punctat foarte pregnant, acela a redimensionării, dacă vreți, în această perioadă, a ceea ce înseamnă activitate filantropică. Sigur că este poate greu de definit în termeni foarte scurți ceea ce ordinele cavalerești înțeleg astăzi prin acest concept. Însă trebuie să subliniem o activitate filantropică, mai ales în sens modern, în sens actual, trebuie să fie dincolo de, să zicem, o simplă donație, o simplă activitate conjuncturală. Trebuie să aibă acea paradigmă, acel aer de sustenabilitate, să aibă acel aer de impact social, să aibă o constanță, să fie, deci, rezultanta unui proiect sau a unui program, să ofere garanția, într-un fel, și a unei transparențe, pentru că aceste ordine, și o să vă spună și domnul Hollerbach, la nivelul Confederației Cavalerilor Cruciați, cum se întâmplă lucrurile, aceste ordine trebuie să aibă și o transparență în ceea ce privește activitatea lor, filantropică mai ales, față de societate în ansamblu. Transparență pentru că, odată față de membri, care poate unii dintre ei găsesc de cuvință să facă anumite donații, și odată față de societate, pentru că, așa cum menționa domnia sa, în Germania, aceste ordine de Malta, aceste ordine templiere sau de factură neo-teutonă, patronează spitale. Deci, bună oară, acolo se știe foarte clar, spitalul respectiv din orașul X sau Y din Germania este patronat și există sigla afară de către Ordinul Cavalerilor de Malta. Deci, iată că există o transparență, există acea comunicare permanentă cu societatea și pe această componentă filantropică. Pe de altă parte, la un alt palier, să zicem, un alt sens pe care eu l-aș identifica al cavalerismului în epoca actuală, ar fi aceea de a aduce în societate, sau de neapărat de a readuce, ci de a permanentiza, de a fi garantul că în societate se respectă și se promovează, dacă vreți, anumite principii, anumite valori. Până la urmă, cavalerismul ce este? L-am putea defini, grosomodo, ca un mod de viață, ca o stare de spirit. Dar nu neapărat ca o acțiune pur individualistă, egoistă, ci până la urmă să transmitem ceva în jurul nostru. Iar aceste principii, aceste valori pe care noi, cavalerii, ni le asumăm și, sigur, și le asumăm și, ne le asumăm și din punct de vedere administrativ, le cuantificăm în constituțiile, în regulamentele prioratelor și așa mai departe, până la urmă ele trebuie să transpară și în societate. Altfel, nu ar avea un sens, mai ales într-o societate, să zicem, contemporană, care este tributară, sigur, grijilor cotidiene, este tributară dinamicii vieții pe care o trăim cu toții. Toate ordinele cavalerești, fără nicio excepție, au ca figură geometrică, dacă vreți, de structurare, crucea în cerc. Adică să-i dăm cezarului ceea cezarului este orizontal la cruci, iar lui Dumnezeu ceea lui Dumnezeu este vertical la cruci. Dacă admitem această figură geometrică, cercul cu cruce, el este nucleul oricărui ordin cavaleresc cruciat sau creștin. Mai există și crucea în 8 colțuri, care simbolizează, sigur, cele 8 fericiri. Absolut, absolut. Dar eu de ce fac această introducere? Eu vă fac o mărturisire. Mie îmi place să vorbesc despre lucrurile pe care le cunosc și pe care mi le și filtrez personal. Adică eu am înțeles ce a spus Sfântul Apostol Pavel, cercetați-le pe toate, dar păstrați cele de trebuință. Și atunci mi-a plăcut să vorbesc în cunoștință de cauză și o bună perioadă din viața mea, ani,
de zile am traversat și eu diferite confrerii și fraternități, mai mult sau mai puțin inițiatice. Și am descoperit cu stupoare și cu multă mâhnire că orizontala acestei cruci era mult mai prezentă, iar verticala, adică să-i dăm lui Dumnezeu ce a lui Dumnezeu, aproape că nu exista decât ca o declarație. Vorbeai la început, Tony, despre faptul că ordinele cavalerești nu sunt doar, hai să zicem, asocieri de oameni generoși și n-au ca principal obiectiv doar filantropia și întrajutorarea semnilor pe orizontală, ci au și un profund caracter inițiatic. Exact. Vreau să spun, cu mâna pe inimă, fără să supăr pe nimeni, am plecat dezamăgit aproape din toate structurile existente la noi în țară, pentru că eu nu am mai regăsit deloc acest caracter inițiatic. Am găsit gentleman agreement-uri, am găsit cluburi de business, am găsit oameni interesanți, simpatici, care în costumații extravagante discutau despre niște valori de mult apuse. Dar inițierea n-am mai găsit-o. Și atunci vreau să vă întreb, în ordinele voastre, pe care nu le-am cunoscut, nu le știu, nu le-am vizitat, n-am făcut parte dintre ele, puneți accentul pe această devenire lăuntrică a ființei, fără de care, din punctul meu de vedere, orice activitate în zona asta este fără sens. Nu doar că punem accent, până la urmă, de aici pornim. Așa cum am mai atins această problemă înainte, spuneam că ordinele moderne, pe care noi le reprezentăm aici astăzi, au plecat de la o cavalerie inițiatică. Până la urmă, această componentă inițiatică este cea care dă, într-un fel, forța și identitatea unui ordin cavaleresc. Spuneați, și foarte bine ați făcut aceste sublinieri, astăzi nu mai putem vorbi de componenta militară, nu ne mai luptăm cu nimeni, și mai ales la nivelul evului mediu, cu săvii și așa mai departe. Nu mai vorbim nici de faptul că membrii noștri trebuie să fie călugări, deci să depună jurământ de castitate, să se retragă la mănăstiri, să fie complet săraci și să depună jurământ de ascultare stricto sensu față de, știu eu, episcopul locului sau față de starețul vreunei mănăstiri sau alta. Însă, ceea ce își păstrează aceste ordine este tocmai acest filon inițiat. Până la urmă, prin această asumare și trăire a inițierii cavalerești, dacă vreți, într-o cheie pe care cei din evul mediu au trăit-o și au și reflectat-o într-un mod foarte ilustrativ, poate în legenda Graalului, poate în alte și alte legende care, prin care au încercat să deschidă o poartă, o poartă spre cunoaștere, o poartă pe care poate au identificat-o foarte clar la intrare, dar poate n-au mai apucat sau n-au știut ce se va afla sau dacă vor găsi vreodată, zicem așa, ieșirea. Degeată că, bineînțeles, până la urmă, centrul activității ordinelor pe care noi le reprezentăm aici reprezintă activitatea de factură inițiatică, autoeducarea membrilor noștri, până la urmă, efortul, demersul permanent înspre cunoaștere, înspre cultivarea spiritului și a minții și, bineînțeles, activitatea filantropică, activitatea socială, activitatea culturală, despre care o să avem prilejul să vorbim, proiectele pe care noi le-am făcut și în comun destul de recent și pe care avem de gând să le realizăm și pe mai departe, derivă până la urmă din această înțelegere, ne place să credem, a membrilor noștri, într-o cheie mai profundă a omului, a acestui mister, până la urmă, care vreți, nu vreți, este omul, și a lumii în care trăim. Mântuitorul ne povățuiește atunci când facem fapte bune și atunci când ne rugăm să o facem într-o smerenie a noastră lăuntrică și într-o relație directă cu Dumnezeu, fără multă enfază, fără foarte mult spectacol. De aceea, poate, multe din acțiunile și ale dumneavoastră și ale altor confrerii sunt așa învăluite de multe ori de discreție. Dar vreau să, că ați vorbit de componenta unei filantropii culturale și a unui mecenat în zona artelor.
Confederația Cavalerilor pe care o reprezentați împreună, și vă rog să mă corectați dacă greșesc, a reușit un lucru, eu consider, minunat pentru cultura românească, și anume aceea de a intermedia cumva o întâlnire a unui autor de grafică, de pictură și de caricatură român, Ștefan Popa Popas, chiar cu sanctitatea sa, Papa Benedict. Ștefan Popa Popas, probabil și cu ajutorul dumneavoastră, a avut chiar o discuție personală cu Papa și chiar i-a făcut cadou câteva gravuri și câteva caricaturi. Cu această ocazie, iată că România, România ortodoxă, România care a deschis dialogul ecumenic prin Patriarhul Teoctist și prin lumina care a fost, din punct de vedere al Bisericii Catolice, Papa Ioan Paul al II-lea, continuă să stârnească interesul și să mențină preocuparea Vaticanului asupra, hai să spunem, laturii spirituale și culturale ale României, iar domnul Hollerbach a reușit așa să intermedieze o legătură directă între un artist român de o talie internațională absolut unanim recunoscută. Nu cred că există lider mare în lumea asta care să n-aibă o caricatură privită cadou de la Ștefan Popa Popas. Biserica Catolică deține niște lucrări ale lui Ștefan Popa Popas. Poate sunt multe alte lucruri pe care o să le spuneți dumneavoastră, dar ați făcut un lucru pe care Ministerul de Externe, de exemplu, nu a putut să-l facă. Sau dacă l-ar fi făcut, ar fi trâmbițat probabil toate ziarele, domne, ce rezultate fabuloase. De asta ați făcut în discreție și în așa, într-o lucrare ca altele, acest link de comunicare, această punte de comunicare între un român și însuși sanctitatea sa, Benedict. Confederația Cavalerilor Cruciați din Malta, Assisi, gardian de pace, cum ne numim mai nou, că milităm pentru pacea din lume și suntem mediatori în acest sens, cu marele canțelor, domnul profesor Giorgio Cegna, împreună cu marele maestru Ștefan Popa Popas, au reușit să organizeze o vernisaj în Vatican cu cele mai populare lucrări al maestrului acolo, care a fost și pentru noi, cât și pentru domnul maestru, ceva foarte deosebit. Da, și iată că România are șansa de a se face cunoscută și recunoscută ca atare în lume, nu prin politicieni, că ăștia lasă întotdeauna de dorit, vedem și ce se întâmplă astăzi pe la televizor, nu prin într-o administrație extraordinară, nu printr-un program guvernamental foarte coerent ca în alte țări, ci prin niște indivizi români care, din prea plinul talentului și a grației lor cu care au fost hărăziți de bunul Dumnezeu, reușesc să imprime o amprentă românească în marea cultură a lumii. Și aici Ștefan Popa Popas, pe nedrept, necunoscut la adevărata lui valoare în România, se bucură și cu ajutorul Confederației Cavalerilor Cruciați pe care o reprezentați, de respect și de condescendență chiar din partea unor culturi sedimentate în Europa. Cultura franceză, cultura italiană, cultura germană, ca să nu mai pomenim și de alte mari culturi. Da, marele maestru a fost declarat unul din 100 cele mai mari personalități din lume. În Italia la acea vreme și este pentru noi, pentru România, este un lucru foarte important și o imagine deosebită în lume. Puteți să ne spuneți așa, dintr-o cercetare istorică recentă, câte confederații sau câte organizații sau câte confrerii cavalerești sunt în România? La nivel de confederații, din câte cunosc, există o singură confederație a Cavalerilor Cruciați reprezentată de domnul Hollerbach, care foarte recent, de circa 2 săptămâni, a fost investit în calitatea de prior pentru România a Confederației Cavalerilor Cruciați Malta-Assisi. Sigur, la nivel de ordine, că mă întrebați și acest lucru, există un număr, să zicem, destul de important, poate până în 7-8 ordine, de factură templieră, de factură malteză, mai sunt și alte ordine dedicate sau consacrate anumitor sfinți.
trebuie să spunem și acest lucru, sunt ordine tot așa de factură cavalerească sau inspirate din cavalerismul medieval. Sigur, ca să nu mai vorbim de alte, să zicem, confrerii tot de factură inițiatică, dar care nu sunt neapărat de, să zicem, ca și gândite pe factură, să zicem, cavalerească, ci sunt, să zicem, de factură masonică, unde avem o plajă poate mult mai largă. Nici nu cred că vroiam să pomenesc acest episod, dar mi se pare onest și corect de a-l prezenta. N-am ratat ocazia, noi românii, așa simpatici cum ne știm între noi, să ne facem de râs și în acest peisaj inițiatic. A existat sau au existat niște cavaleri de Malta care au fost, dezlegați cu mare dezonoare de către un priorat din Italia pentru niște fapte care țin mai degrabă de o activitate interlopă decât de o activitate inițiatică. Nume celebre, mari maestri spirituali printre ei pe acolo și mari inițiați care s-au dovedit a fi niște impostori, dacă nu chiar niște excroci. Și această, hai să spunem, scrisoare pe care marele priorat al Italiei deschisă a adresat-o confrerilor inițiatice nu numai din România, ci din toată lumea, au adus așa ca o pată neagră asupra unor activități cavalerești de pe la noi. Cum comentați dumneavoastră care reprezentați o altă confederație cavalerească și un alt priorat de Malta, ceea ce s-a întâmplat în România, lucru cunoscut de absolut, hai să zicem, toată zona inițiatică europeană? Acum, sigur, nu vreau să intru în amănunte sau în detalii, pentru că nu cunosc decât ceea ce a apărut public, așa cum ați spus, pe anumite site-uri. Nu vreau, deci, să comentez, să zic așa, cazul respectiv. Însă, în ceea ce ne privește, atât Confederația Cavalerilor Cruciați, Malta Assisi, România și Ordinul de Malta, pe care eu îl reprezint în România în calitate de viceprior, putem spune că noi avem relații foarte bune cu prioratele și cu Confederația, respectiv cu Confederația Cavalerilor Cruciați Internațională. Chiar recent, Wilhelm Hollerbach a fost, așa cum am mai spus, investit cu acordul tuturor magistraților din Malta și Assisi și, bineînțeles, cu contribuția profesorului Giorgio Cenia, care este cancelar internațional al acestei Confederații a Cavalerilor Cruciați, a fost investit în calitatea de prior pentru România al acestei confederații. La nivelul prioratului de Malta și pe care îl reprezint, România și Republica Moldova, de asemenea, noi avem o relație foarte bună și foarte strânsă cu prioratul european de la Verona. Deci, iată că se poate, să zicem așa, dacă dăm dovadă noi și ei de ceea ce înseamnă spirit cavaleresc, spirit fraternal, pentru că aceste ordine au o componentă fraternală, până la urmă sunt confrerii, așa cum le-ați numit și dumneavoastră, și trebuie să existe permanent un dialog, trebuie să existe înțelegere și trebuie să existe mai ales o colaborare foarte strânsă între aceste priorate, până la urmă și, sigur, respectiv, între aceste confederații. Eu am pomenit acest episod nu din dorința de a mai adăuga o lovitură de cuțit și așa unui trup sângerând al organizațiilor per ansamblu inițiatice din România, ci pentru a atrage atenția ca așa ceva să nu se mai repete. Mai ales într-un domeniu pe care noi îl pretindem că ar fi inițiatic și fraternal. Pentru că atâta timp cât cavalerul nu mai reprezintă un model existențial, că rolul lui în epoca modernă este și acesta, de a reprezenta un exemplu de virtute, de castitate, dar nu de castitate neapărat împinsă la o extremă din asta fizică, ci la o castitate interioară, de la o înfrânare a vicilor, a intoleranțelor, a ignoranțelor și a, în general, a tot ceea ce nu vine de la cel de lumină. Și atunci cavalerul, când el se prezintă în mantia purității, de care vorbea domnul Hollerbach mai devreme, și pe din lăuntru e vopsit gardul și înăuntru leopardul, adică mantia e pură pe deasupra, dar înăuntru structura e de lup negru, înfometat și lacom, asta face rău nu numai fraternității pe care o blasfemiază și o ridiculizează un asemenea purtător de manta, dar face un mare rău și României, pentru că, iată, vedem, avem foarte multe fonduri date de Uniunea Europeană pe care nu suntem în stare să le absorbim pentru că nu se generează șpagă de acolo.
avem o relație destul de precară cu instituțiile serioase din Europa. Adăugăm capitolul justiție ca să înțelegem de ce totuși suntem priviți cu mare suspiciune chiar și la intrarea noastră în Schengen. Și atunci, domne, măcar domeniul ăsta, dacă este inițiatic, dacă domeniul ăsta este spiritual, haide să nu-l întinăm și să nu-l porcăim în numele unor lăcomii pe care le putem face ca mafioți, nu ca inițiați. De-aia suntem mafioți, facem acțiuni mafiote și atunci, până ne prinde poliția, asta e libertatea de a fi cum vrem să fim, cu răspundere însă penală. Dar în momentul în care tu pledezi pentru virtute, pledezi pentru fraternitate, pentru filantropie și de fapt nu faci nimic din toate acestea, ba mai mult decât atâta, vinzi diplome pe bani, faci tot felul de tranzacții cu tot felul de înălțări în grade, că nu numai anumiți jurnaliști de pe la noi sunt făcuți colonei din soldați, dar și în ordine inițiatice se ard niște etape, sau s-au ars niște etape, mai bine spus, într-o perioadă de tristă amintire. Nici n-au trecut mulți ani de atunci, dar hai să zicem că de vreo 3 ani s-a făcut liniște și în zona asta, dar au fost scandaluri internaționale peste scandaluri internaționale de tot felul de răcani care cu 20.000 de euro ajungeau cine știe ce mari inițiații pe hârtie. Apropo de aceste lucruri, vreau să vă spun că m-am bucurat deosebit atunci când la o discuție cu domnul Hollerbach, după ce a fost instalat, investit prior al Confederației Cavalerilor cu Ceas din România, mi-a spus că de comun acord cu cancelarul internațional al acestei confederații, profesorul Cenia de la Sisi, au convenit să implementeze în România un proiect pilot. Noi l-am numit așa plastic de sustenabilitate rurală. O să vedem imediat despre ce este vorba. Luăm pauza de publicitate ca să nu vă întrerup, pentru că mi se pare un proiect foarte, foarte interesant și care, dacă este urmat și de alții, poate să aducă prosperitate în zonele cele mai defavorizate din țara noastră. Ultima pauză de publicitate și revenim imediat. Revenim repede, repede, pentru că mai avem foarte puțin până la finalul emisiunii și am să-l rog pe Tony Martin, foarte comprimat, proiectul pe care doriți să-l implementați în zonele defavorizate din România. Da, l-am și implementat deja, iată, sâmbătă 16 iunie, într-o localitate ardeană, Covăsânți, deja prin intermediul Cavalerii Cruciate din România, reprezentată de domnul Hollerbach, am donat unei familii nevoiașe de acolo, dar care dorește să muncească și este suficient de motivată, o vacă. Este un proiect prin care ne dorim să dăm o capacitare, să venim spre zona rurală românească, unde să capacităm aceste energii care există, dar la nivel mai mult de potențialități. Da? Dorim să capacităm, până la urmă, oamenii de acolo să muncească, să-și dorească mai mult și, în definitiv, să progreseze. Acest proiect, așa cum o să vă spună și domnul Hollerbach, este un proiect pilot, a fost implementat deja la nivelul județului Arad, unde așteptăm rezultate prin puterea exemplului, și va fi implementat și în alte județe din țară. Sâmbătă la Covățânț am donat unei familii nevoiașe o vacă de 2 ani, gestantă la 8 luni, care, având 4 copii, 2 în familia proprie, 2 la cumnați, au posibilitatea de a primi lapte de la această vacă. După 8 luni, dacă va fi vițel, va rămâne în casă, dacă va fi vițică, va fi donată altei familii nevoiașe. Și tot așa mai departe, la rândul lor. Iată conceptul cavaleresc, dar din dar se face rai. Așa este, corect. Acest proiect se va implementa și la nivelul altor județe din România. Vom implementa acest proiect și pe județul Timiș și pe județul Brașov în viitor apropiat. Vă mulțumesc, distinși domnii cavaleri, foarte mult pentru, în primul rând, pentru deschiderea către publicul larg a porților cunoașterii dumneavoastră. Să vă mulțumesc pentru că ați bătut drum lung din Arad până la București, tocmai pentru a face cunoștință cu dumneavoastră și pentru a spune această poveste a cavalerilor moderni. Eu vă mai aștept din toamnă, când reiau emisiunea, o să mai stăm până în iulie aici, dar din septembrie revenim în forță și vreau să ne mai întâlnim de câteva ori, să mai discutăm din ce ați făcut. Gândul inimii și noi ne revedem sâmbăta viitoare.